Cu strategia Hub, Hero, Help, postezi videoclipuri care au unul dintre cele 3 obiective: să servească comunitatea din jurul canalului tău, să poată fi distribuit sau să performeze în căutări. Adaugă-le în calendarul tău de conținut astfel: postează videoclipurile Hub lunar, videoclipurile Hero trimestrial și videoclipurile de ajutor săptămânal. Videoclipurile Hub sunt axate pe comunitate, concepute pentru a crea o legătură puternică între spectatori și tine, dar și între spectatori. Poți să răspunzi la comentarii, să inițiezi proiecte care necesită participarea spectatorilor sau să împărtășești povești personale care oferă fanilor o privire din culisele canalului tău. Videoclipurile Hero sunt videoclipuri concepute pentru a deveni virale. Aceste videoclipuri se concentrează adesea pe subiecte de actualitate, cum ar fi sărbătorile sau evenimente de la știri. Videoclipurile de ajutor sunt concepute pentru a avea un conținut foarte ușor de căutat, care oferă o valoare practică. De exemplu, creați videoclipuri do-it-yourself, instrucțiuni, sfaturi, cum să. Pentru acestea, concentrați-vă pe intenția de căutare a spectatorilor.